Salut, eu sunt Gico. Astăzi voi replanta acest crăciunel gigant. Mi l-a oferit Dumitru această iarnă, dar vreau să-i schimb ghiveciu pentru că nu pot uda normal și mă tem să nu ud podeaua când ud. Și să-i schimb și pământul și va fi încă mai frumos. Deci, am cumpărat un ghiveci, se vede după plantă. Acest ghiveci l-am cumpărat. Îl voi pune între acest ghiveci. Deci vă voi arăta și ghiveciul mai bine, dar acum trebuie să umezim pământul ca să putem scoate plantele, să desprindem plantele de pământ și mă duc să aduc apă. Am adus apă călduță și acum va trebui să torn această apă peste plantă și să așteptăm câteva minute. Deci am încercat și nu reușesc să scot plantele. Voi fi nevoit să distrug ghiveciul, că oricum nu îl voi folosi. Deci am luat un instrument și hai să începem să stricăm. Așa, cumva de aici începem. Nu știu, se va primi ceva. Se vede că a stat mulți ani în acest ghiveci, că pământul este tare ca piatra. Și încerc acum să scot ghiveciul ăsta. Iată ce a ieșit, vedem? Am reușit și am rupt acel ghiveci și deja planta se destramă, da, ușor acum. Uite. Se împarte în două, nu? Deci, uite, vedeți? Oh my god, uitați-vă ce viermi a locuit tot timpul în acel ghiveci cu această plantă împreună și acum a ieșit cel la libertate. Și uite că cum sunt plantele, cum arată. Deci le voi pune în ghiveciul ăla și mă apuc să le scot pe toate acum. Așa ceva. Așa. Încă unul. Deci asta este tot și acum va trebui să le plantez în acest ghiveci. Am făcut găul și va trebui să pun drenaj la fundul ghiveciului și o facem chiar acum. Ca drenaj eu voi folosi chiar am zid și pun aici. Așa, uite cum s-a primit. Va fi cu mult mai ușor ghiveciul. Și am ales un substrat universal, deci voi pune substratul acum. Așa, și acum punem plantele înapoi în ghiveci. Așa ceva, luăm și le punem. Mai pun puțin pământ.
Așa, și acum pe astea mai mici le pun așa în mijloc cumva. Deci dacă sunt prea lungi, putem să le rupim și ele se prind și le punem așa în mijloc. Va fi mai frumos așa ceva. Așa. Aici se poate depus una. Sunt încă mai mici. Punem și noi. Au rămas tot mai mici și mai mici. Au rămas astea și gata, nu mai sunt. Și pe ultima. Deci de plantat am plantat, a rămas numai să o dăm puțin cu apă și am finisat cu totul. Sper să crească frumos planta mai departe, deci vom vedea. Și vă mulțumesc pentru vizionare, lăsați un like, distribuiți acest video și abonați-vă la canal. Eu sunt Gicu, vă doresc o zi bună. Ciao!